Salutare dragii mei, astăzi vorbim despre Survivor România la data de 6 martie 2022. Este un joc de recompensă. Săptămâna trecută faimoșii au pierdut toate cele 3 competiții, astăzi se pare că tot echipa războinicilor va câștiga cu scorul de 10-7. Faimoșii, după părerea mea, sunt foarte slabi. Spuneți și voi părerea voastră în comentarii. Evoluiri teribile de la Survivor România 2022. Vedeta care a trăit un adevărat coșmar. Ce se întâmplă, de fapt, în Republica Dominicană? Concurenții mult îndrăgitului reality show Survivor România au năucit publicul cu rezistența psihică de care au dat dovadă până în prezent, chiar dacă au existat și unii care nu au putut face față provocărilor. Evoluția concurenților din Republica Dominicană este urmărită cu foarte mult interes. Pentru a câștiga marele premiu, participanții la show trebuie să dea dovadă de o extraordinară determinare și un psihic de oțel. Puțin știu, însă, ce ascund în realitate dificultățile din junglă. Doar cei care au trăit pe propria piele circumstanțele din cadrul reality show-ului Survivor România pot să înțeleagă cu adevărat ce înseamnă obstacolele din Republica Dominicană. Unul dintre foștii concurenți la competiție, pe nume Alberto Prea, s-a decis să dea pe față adevărul despre condițiile în care trebuie să joace. Nu aveam șampon, nu aveam nimic. Condițiile de la Survivor România sunt mult mai grele decât se prezintă la televizor, a transmis fostul concurent, explicând unele situații prin care a trecut chiar el în lupta pentru marele premiu. Ne spăleam hainele doar în mare, nu prea aveai cum altfel. Ne uscam hainele pe o funie pe care o pusesem pe 2 bețe, ca un fel de uscător. Hainele erau murdare, pline de sare, miroseau, nu aveam șampon, nu aveam nimic. Noi ne spăleam tot în mare, dar și în râuri. Când aveam jocuri, mai erau râuri, ne aruncam în ele ca să mai dăm nisipul jos, să mai scăpăm de sare. A dezvăluit Alberto Prea pentru Playtecro.